Aceasta este o înregistrare. Am mai multe cărți decât prieteni. Capitolul 14. O viziune și mai îndepărtată. V-am mai vorbit despre senzația de rău și amețeală pe care le încerci atunci când călătorești în timp. De data aceasta nici nu eram bine așezat. Ședeam oblic pe șa și într-o poziție nestabilă. Un timp nedefinit am rămas agățat de mașină, pe când ea se zdruncina și vibra, fără să-mi pot da seama cum mergeam. Și când m-am gândit să privesc din nou cadranele, am rămas încremenit, văzând unde ajunsesem. Un cadran înregistrează zilele, altul miile de zile, altul milioanele de zile și altul miile de milioane. În loc să fi tras manetele în dărât, le împinsesem însă înainte. În așa fel, mașina gonea spre viitor. Iar când am cercetat cadranele, am descoperit că indicatorul miilor de zile se învârtea tot atât de repede ca și secundarul unui ceas spre viitor. În timp ce zburam tot mai departe, a început să se producă încet o anumită schimbare a nebuloasei din jur. Cenușiul tremurător a devenit mai întunecat. Apoi, deși continuam să călătoresc cu o viteză uimitoare, clipirea succesivă a zilelor și a nopților, care indica de obicei o viteză mai mică, a devenit din ce în ce mai accentuată. La început, faptul m-a denumerit foarte mult. Zilele și nopțile alternau din ce în ce mai rar. Soarele trecea tot mai încet de-a curmezișul cerului, până când mi s-a părut că drumul lui durează secole întregi. În cele din urmă, un crepuscul constant s-a așternut asupra pământului. Crepusculul întrerupt doar când și când de câte o cometă ce strălucea pe cerul întunecos. Fâșia de lumină care îmi indica drumul soarelui dispăruse de mult. Soarele încetase să mai apună, doar se ridica și se lăsa spre apus, devenind mereu mai mare și mai roșu. Orice urmă a lunii dispăruse. Din rotirea stelelor, devenită tot mai lentă, rămăseseră numai câteva puncte de lumină care abia se târau. În cele din urmă, cu puțin timp înainte de a mă opri, soarele, roșu și enorm, a rămas nemișcat pe linia orizontului, ca o cupolă vastă, luminând cu o strălucire tulbure, întretăiată apare de câte o stingere trecătoare. La un moment dat s-a reaprins cu putere, dar a revenit repede la lumina roșcată și posămărâtă. Am observat din această încetinire a răsăritului și a apusului că acțiunea fluxului și refluxului se terminase. Pământul ajunsese să se odihnească cu o singură față spre soare, la fel cum, în zilele noastre, luna privește spre pământ cu o singură față. Cu multă grijă, căci mi-am amintit de căderea mea de la prima oprire, am început să-mi încetinesc mersul. Indicatoarele s-au rotit din ce în ce mai încet până când cele care arătau miile mi-au părut nemișcate, iar cele ale zilelor au început să-și lase o umbră pe cadran. Tot mai încet, până când am întrezărit conturul nelămurit al unui țărm pustiu. Am oprit foarte încet și am rămas pe mașina timpului, privind în jur. Cerul nu mai era albastru. Spre nord-est era negru, ca de cerneală, și pe fondul lui întunecat sticleau puternic și neclintit stelele albe și palide. Deasupra capului, cerul era de un roșu închis, fără stele, iar spre sud-est devenea strălucitor de un roșu luminos, acolo unde, tăiat de linia orizontului, se afla discul imens al soarelui, roșu și nemișcat. Stâncile din preajma mea erau colorate în roșu aprins și orice urmă de viață pe care am văzut-o la început era vegetația de un verde închis, acoperind orice loc mai proeminent pe povârnișul dinspre sud-est. Era
același verde bogat care se poate vedea la mușchiul din pădure sau la lichenii din peșteri, plante ce cresc într-un veșnic amurg. Mașina se afla pe un mal înclinat. Marea se întindea departe spre sud-est, devenind viu, strălucitoare spre orizont, lângă cerul întunecat. Nu vedeam nici talazuri mari, nici valuri, căci nu se făcea simțită nici o suflare de vânt. Numai o ușoară unduire uleioasă o ridica și o cobora ca o respirație slabă, arătându-mi că eterna mare se mișca și trăia. De-a lungul țărmului, de care uneori se izbea apa, era o crustă groasă de sare, trandafir sub cerul livid. Aveam o senzație de apăsare în tâmple și mi-am dat seama că respiram foarte repede. Senzația îmi amintea de singura mea încercare de alpinism și am înțeles că aerul era mai rarefiat decât astăzi. Departe, de deasupra malului pustiu, s-a auzit un țipăt ascuțit și am văzut un animal, ca un fel de imens fluture alb, zburând cu mișcări neregulate, bătând din aripi și înălțându-se în sus, spre cer, apoi coborând în cercuri mari și dispărând după o movilă mai joasă din depărtări. Țipătul lui era atât de îngrozitor încât m-am înfiorat și m-am așezat mai bine în șa. Privind din nou în jur, am văzut că bucata roșcată pe care o luasem drept stâncă se mișca încet către mine. Era într-adevăr o ființă semănând ca un crab monstruos. Vă puteți închipui un crab mare, cât masa de colo, mișcându-și cleștii mari, pipăind în jur cu antenele ondulate, lungi, ca niște bice, și privindu-te cu ochii bulbucați, așezați de fiecare parte a frunții lui de metal. Spinarea îi era zbârcită și împodobită cu umflături neregulate și pe aici și colo avea niște încrustații verzui. Puteam să-i văd în jurul gurii lui complicate, nenumărate firișoare, agitându-se și pipăind în timp ce se mișca. Pe când priveam la această sinistră apariție care se târa spre mine, am simțit pe obraz o gâdilătură ca și cum s-ar fi așezat o muscă. Am încercat să o gonesc cu mâna, dar în clipa următoare a revenit și aproape imediat am mai simțit una lângă ureche. Am dat să o prind și am apucat ceva ca un fir care s-a tras repede din mâna mea. Cu o scârbă teribilă m-am întors și am văzut că prinsesem antena unui alt crab monstruos care se afla chiar lângă mine. Ochii săi dușmănoși se roteau în orbitele lor permanente, gura se deschidea pofticioasă, iar cleștii săi uriași și grosolani, mânjiți cu noroi de alge, se îndreptau asupra mea. Într-o clipă am pus mâna pe pârghie și am pus între mine și acești monștri un interval de o lună de zile. Mă aflam însă pe același mal și am revăzut clar de îndată ce m-am oprit. Duzini întregi se târau de colo-colo, în lumina sumbră, prin iarba de un verde închis. Nu vă pot descrie sentimentul de insuportabilă pustietate care domnea asupra lumii. Cerul roșu de la răsărit, întunericul dinspre nord, marea moartă acoperită de sare, țărmul stâncos pe care se târau încet acești monștri respingători, verdele uniform și cu aspect otrăvitor al lichenilor, aerul rarefiat care rănea plămânii, toate acestea se adunau într-o senzație înspăimântătoare. Am mai înaintat 100 de ani și am dat de același soare roșu, puțin mai mare, puțin mai amorțit, aceeași mare moartă, același aer înghețat și aceeași mulțime de crab de pământ, cățărându-se pretutindem printre burienile verzi și stâncile roșii. Pe cerul dinspre apus se ridica o palidă linie curbă ca o imensă lună nouă.
Astfel am tot călătorit în salturi mari de câte 1000 de ani sau mai mult, oprindu-mă atras de taina soartei pământului și privind cu o stranie fascinație la soarele ce devenea mai mare și mai palid, pe cerul dinspre apus și la viața ce dispărea treptat de pe bătrânul nostru pământ. În cele din urmă, la mai mult de 30 de milioane de ani de acum înainte, uriașa cupolă roșcată a soarelui ajunsese să acopere cam a 10-a parte din cerul întunecat. Atunci am oprit iar, căci mulțimea crabilor dispăruse, iar țărmul roșu părea lipsit de viață, în afara ierburilor de mare și a lichenilor de un verde livid. Peisajul era presărat și cu alb. M-a pătruns un frig mușcător. Fulgi albi de zăpadă cădeau mereu în vârtejuri. Spre nord-est, luciul zăpezii se întindea sub cerul negru înstelat și puteam să văd crestele ondulate ale unor movile albi trandafirii. De-a lungul țărmului mării atârnau ciucuri de gheață, iar în larg pluteau mase de ghețari, dar cea mai mare întindere a acestui ocean sărat, sângeriu, sub veșnicul apus de soare, era încă neînghețată. Am privit în jurul meu să văd dacă mai rămăsese vreo urmă de viață animală. O teamă nelămurită mă reținea în șaua mașinii, dar n-am văzut mișcându-se nimic, pe pământ, pe cer sau în mare. Nămolul verde de pe stânci era singurul lucru care dovedea că viața încă nu se stinsese. Un banc scund de nisip apăruse în mare și apa se rătrăsese de la țărm. Mi s-a părut că văd un corp negru care se mișca pe acest banc, dar a rămas nemișcat de cum l-am privit și am socotit că mă înșelase ochiul și că nu era decât o piatră. Stelele de pe cer străluceau intens și mi se părea că nu mai clipesc decât foarte puțin. Deodată am băgat de seamă că marginea discului solar suferea o schimbare în partea de apus. O concavitate ca un golf apăruse pe conturul circular. Golful devenea tot mai mare. Am privit înspăimântat aproape un minut la întunecimea ce se așternea deasupra zilei și mi-am dat seama că începea o eclipsă. Peste discul soarelui trecea fie luna, fie planeta Mercur. La început am crezut, desigur, că este luna, dar am motive să cred că vedeam trecerea unei planete interioare, foarte aproape de pământ. Întunericul creștea văzând cu ochii. Un vânt rece a început să bată în rafale dinspre răsărit și vârtejul de fulgi albi din aer s-a întețit. Din largul mării se auzeau clipociri și clopote. În afară de aceste sunete lipsite de viață, lumea era tăcută. Tăcută? Ar fi greu să vă descriu această tăcere. Vocea omului, behăitul oilor, țipetele păsărilor, zumzetul insectelor, mișcarea care formează fondul vieții noastre, toate acestea nu mai existau. Pe măsură ce întunericul devenea mai dens, fulgii învolburați erau tot mai abundenți, dansându-mi prin fața ochilor. Frigul din aer era tot mai intens. În cele din urmă, unul câte unul, repede, unul după altul, vârfurile albe ale dealurilor îndepărtate au dispărut în beznă. Briza s-a transformat într-un vânt ce vuia cu putere. Am văzut cum umbra neagră din centrul eclipsei înainta repede înspre mine. În clipa următoare nu se mai vedeau decât stelele palide. Restul nu era decât un întuneric de nepătruns. Cerul era absolut negru. M-a cuprins groaza de acest întuneric imens, frigul care mă pătrundea până la măduva oaselor și greutatea dureroasă de a respira m-au copleșit. Am început să tremur și m-a cuprins un rău de moarte. Apoi
Pe cer a apărut marginea soarelui, ca un arc roșu. M-am dat jos din mașină ca să-mi revin. Mă simțeam amețit și incapabil să rezist călătoriei de întoarcere. În timp ce stăteam așa, bolnav și amețit, am văzut din nou corpul mișcător de pe bancul de nisip. Nu mai era nicio îndoială acum. Se mișca prin apa roșie a mării. Era cât o minge de fotbal sau poate ceva mai mare, din care ieșeau niște tentacule. Părea negru față de apa învolburată, roșie ca sângele și sălta în toate părțile. Am avut o senzație de leșin, dar o spaimă teribilă de a zăcea neputincios în acest amurg îndepărtat și înspăimântător mi-a redat puterea să mă sui în șa.